Înscrieți-vă! Hai să facem comunitatea mare! Ridicăm țara! Ridicăm țara chiar dacă eu sunt bătrână. Uite, am îmbătrânit între străini aici. Dar mă întorc acasă, dar văd România ridicată. Ridicăm țara! Și finanțele României aici ar trebui să fie, aici, acolo unde-i George și oamenii, nu, acolo se administrează bine finanțele. Eu încerc să scot foarte mult în evidență faptul că în momentul când ai intrat, trebuie să înveți, trebuie să te dedici. De asta e un program de mentorat. Pentru că dacă intri doar ca să ai acces la strategia mea, plătești toți banii aia doar ca să mă copiezi pe mine, nu merită. Am învățat. El m-a învățat, zice, uite, faci așa, așa, așa. Și am făcut o dată, de 2 ori, de 3 ori și acum mă uit să vedem cum sunt și sunt super mulțumită. Deci super, super mulțumită, nu-mi vine să cred. Carmen, spune-ne prima dată, te rog, câteva lucruri despre tine, ca oamenii care ne urmăresc să te cunoască. Puțin poate din ce ai făcut, ce faci în momentul de față, unde ești în momentul ăsta. Eu știu unde ești, dar să te cunoască și ei puțin, pentru că poate și ei se află în acea situație în care tu te-ai aflat sau în care tu te afli și poate nu au curajul să facă pasul ăsta crezând că poate nu e pentru ei. Ba, da, este. Eu mă numesc Carmen. Eu sunt ardeleancă din județul Hunedoara, de la pădurile Hunedorii. O să folosesc limba română cât pot literar și când nu, o să folosesc un pic dialectul nostru pe care l-am învățat în Ardeal, fiind eu copil acolo și acolo am crescut. Sunt foarte emoționată. Eu sunt un om transparent, un om sincer, un om corect. Așa am învățat acasă, în România. I-am întâlnit fără să vreau. A fost o întâmplare. Am întâlnit pe Bogdan din Trading Busters. Cum ai aflat de noi, Carmen, prima dată? Și să ne spui doar că în momentul de față tu ești în Germania, da? Da. De cât timp, poate ne spui, Carmen, de cât timp ești plecată în Germania? Eu de fapt am locuit în 2 țări, în Spania, în nordul Spaniei, 14 ani, în Saragossa, unde eu am studiat acolo în ultimii ani, mi-am făcut o școală tehnică în Institutul Tehnic din Saragossa, am terminat electrotehnica și m-am mutat în Germania cu serviciu. Eu mi-am trimis curriculum vitae în Germania, am fost acceptată de Germania și am venit în Germania, în Freiburg. Cu ce te ocupi? Eu acum termin și aici o școală în economie. Ok. Momentan sunt în faza de practică, trebuie să mă examinez în mai 2026. Vine examenul final, să-mi ajute bunul Dumnezeu, așa cum m-a ajutat și până acum, să pot să reușesc și să iau examenul. Eu vă repet, sunt foarte emoționată, nu m-am așteptat, chiar cu George să fac un interviu. Cu ce te ocupi acum? Ce necesită jobul tău, Carmen? Jobul meu, eu lucrez acum pentru Telecom Deutschland. Sunt la relații cu clienții, la reclamații, în special la reclamații. Șeful meu are o foarte mare încredere în mine, el m-a văzut că eu sunt sinceră, eu i-am spus tot timpul șefului ce se întâmplă și meseria mea va fi în control. Adică să controlez instalațiile de glasfază. Glasfază înseamnă de fibră optică în limba germană. Pentru că eu am cunoștințe tehnice și termin și școala mea de economie aici în Germania. După absolvirea școlii, o să lucrez în telecom, dacă eu o să pot și o să reziste nervii, cum se spune, dacă nu, eu o să-mi caut în altă parte pentru că eu sunt pregătită. Eu sunt pregătită profesional bine și mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta. Cum v-am întâlnit pe voi? Eu m-am căutat un job, un serviciu lângă serviciul meu și zic Ok, practic
o sursă suplimentară de venit, să zic așa, Exact. nu Și strică atunci niciodată. văd pe cineva, am văzut dintr-o dată, chiar pe tine, George, cum prezinți într-un video, cred că l-am și păstrat, nu mai știu exact, și eu mi-am trimis adresa mea de e-mail, numărul de telefon și atunci Bogdan s-a pus în contact cu mine de la voi. Am avut cu Bogdan o întâlnire pe Zoom. Eu am crezut că este o minciună. Eu am crezut că este ceva ce deci nu mi-a acceptat, mintea mea nu a acceptat lucrul ăsta. Nu, deci e foarte important cu ce vorbești de mindset, cum să zic eu, cum înțelegem noi lucrurile astea. Și norocul meu că eu l-am ascultat pe Bogdan. Deci norocul meu că eu l-am ascultat mie mi-a dat un sentiment de încredere, ceea ce e nu greu, dar oricum sunt un pic precaută din cauza Da, că eu am stat este foarte și mult. normal, este și normal și este foarte bine să fii așa precaut. De-aia noi aici la Trading Busters încercăm să punem oamenii prima dată într-un meeting cu un consultant de la noi, ca să poți să le arate, uite, asta ai putea face, asta facem noi și mai departe, ca să vezi dacă e pentru tine sau nu e pentru tine. Și poate oamenii, știi cum, au și zic, băi, dar nu e pentru mine asta, Nu e e adevărat. E altceva. foarte simplu. Știi? Nu e Și adevărat. oamenii E tind să pentru toată renunțe lumea. gândindu-se strică, bă, poate nu e pentru mine. De asta am ales să oferim acest meeting pe Zoom, cum și tu l-ai avut cu Bogdan, în care să vă exprim exact ce facem noi aici și că nu e chiar atât de greu, în primul rând, dar și faptul că totul e real, pentru că la cât de mulți Real. scammers sunt în Real. domeniul ăsta, e foarte, foarte greu să mai destinzi cine spune adevărul sau cine minte. Vorbește. Da, da. Exact. De asta în acest meeting încercăm pe cât de mult se poate să fim 1000% transparenți, îndemnăm oamenii care intră să pună Exact. absolut toate întrebările pe care le au, ca să-și dea seama în primul rând ei dacă la final e pentru ei sau nu. Pentru că și noi nu vrem oameni care să vină cu așteptări foarte nerealiste sau lucruri de genul ăsta. Uh, Felicitări și pentru parcursul tău, Carmen, pentru că, uite, de la nu e pentru mine și poate n-aș putea să fac asta niciodată, la a Clar. ajunge să intri în programul de mentorat, să folosești robotul de trading, să tranzacționezi pe contul funded și să obții payout-uri de la Funding Dynasty. Cum sună Da. procesul ăsta? Adică, Ai, comparând o cum ai nebunie. intrat și la ce te gândeai, până la ajunge efectiv să primești payout, adică să iei bani de pe contul primit funded. Eu am fost pur și simplu, eu am fost ghidată, deci ghidată de Bogdan, ghidată de Barna. Deci, după recomandările lui Bogdan, deci Bogdan a fost piesa principală, uite, facem așa, eu l-am ascultat. Deci asta a fost, cred că, secretul ca eu să um, am așa ceva. Repet, sunt foarte emoționată din nou. Stai Foarte, liniștită. foarte emoționată din nou și emoțiile rămân. Ce m-a determinat încă ceva? Știți, eu acolo la casa mea în România, de unde vin eu, nu mai este nimeni și eu am zis, Doamne, cum fac eu acum că aveam nevoie de bani, deci eu n-am câștigat aici, doar am câștigat un salariu și ca să pot întreține casa și zic eu, ce fac acum? Și casa nu mai este nimeni acolo și iar am avut un impuls așa de puternic pentru că eu sper să mă întorc într-o bună zi acolo unde părinții mei sunt ori murit, acolo unde îs mormintele bunicilor și acolo unde este casa. Trebuie să-i Deci, mai dau practic, bani surorii ăsta a mele, fost cumva un, motivul în care ai ales un să, hai să impuls vedem enorm. cum aș putea să mă întorc în România. Cu salariu probabil că e destul de greu pentru că deja te-ai obișnuit acolo la un anumit stil de viață și în România salariile cresc, dar nu se pot compara în momentul de față niciun fel cu salariile care se oferă Și mai în ales în Germania. Și profesional practic ca ăsta și a fost și motivul din care te-ai apucat, ai zis să-i dai o șansă, nu? Sau? da.
Da, ultimele fotografii pe care eu le-am primit de acolo, le-am primit și lui Bogdan și cu lacrimi în ochi am spus: Bogdan, eu vreau să mă întorc acasă, ca să am de grijă de casa aia, cum am avut de grijă de aici, de toate lucrurile aici. De am reușit eu atâția ani la rând. Eu am avut de grijă de lucruri, eu nu mi-am bătut joc de oameni și nici nu am profitat de oameni. Deci nu, George, eu nu profit de nimeni, eu nu fac așa ceva pentru nimic în lume, pentru nimic în lume, chiar dacă pierd eu. Că și cu banii, cum să spun eu, deci și cu, m-am gândit, e așa, sunt lucrurile așa. Când am văzut că ai trimis banii la căței, la pisici, la oameni, George, atâta m-am bucurat că eu am zis, aleluia, zic, să duc acolo. Eu mi-am făcut tot felul de, uite așa mi-a făcut capul, uite așa, că eu în viața mea n-am intrat într-un cazinou, eu nu cunosc ce să te duci la păcănele, să joci, eu nu știu de lucrurile astea, dar aici este o școală ce eu am învățat până acum. Deci eu sunt la homework, deci am făcut, cum să spun eu, tema de casă numărul 1, ca la școală, George. Deci eu am aici absolut. Deci este caietul meu. Este caietul meu. Eu am învățat. Deci eu am învățat, George, în continuu. Uită-te și tu cum scriu eu. Uită-te la rând, luni la rând, George. Deci eu am scris absolut toate ideile. Cum să spun, de la începutului, cum povestești tu în primele videouri, eu le-am scris ca eu să mă formez mental. Să nu fie, cum să zic eu, să nu fie neînțelegeri, ca mintea mea să se ducă în direcția aia. Ca să nu-ți spun, eu nu prea folosesc celelalte programe, numai TradingView. Deci ăla, da, m-a ghidat Barna, cel mai bun om de pe fața pământului. M-a ghidat Barna și eu, George, domin programul respectiv. Deci eu le fac foarte frumos. Am ajuns ca un profesionist. 1600 de tranzacții. De pe o lună întreagă am făcut. Mă zic că ăsta e așa, ăsta e așa. Nopți la rând. Nu am dormit, dar m-a și rupt oboseala. Ori și fost zile că munca mea este foarte stresantă acolo unde sunt. M-a și rupt oboseala, am mai și stat, iar m-am pus la ele. M-am pus la ele. M-am pus la ele. Acum eu vreau să-mi iau încă un job și de sâmbătă, ca eu să pot să înaintez. Foarte frumos ce ați făcut. Deci eu fac școală. Nu am făcut economie aici și nici în România și nici pe lumea asta nu cred că cum am făcut în Academie la Trading Busters. Nu am făcut. Uite, asta este unul dintre principalele motive în care tu ai reușit în domeniu și alături de noi așa de rapid, pentru că oamenii tind să crede că știu ei mai bine de foarte multe ori. Știi, care intră oameni cu zero experiență și când începem să vorbim, să le explicăm, ajung poate unii dintre ei să zică, da, nu fac asta, dar nu fac asta. Faptul că tu ai făcut exact cum ți s-a spus în materie de învățat și ghidare, a ajutat, îți spun, 100% cel mai mult în direcția asta și ca oamenii să înțeleagă, în momentul când intri în program, tu ai timp să înveți liniștit, dar în același timp faci și bani, deoarece primești acces la un cont instant funded. Așa mi-a spus Bogdan. Eu l-am ascultat din nou și am spus: Bogdan, bine, eu m-am dus, că este logic, deci după cât eu am văzut în lumea asta aici, în țara asta, mai ales în țara asta, deci este logic că cursurile aici costă bani, informațiile costă bani, timpul, nimeni nu-și pierde timpul aici, nu ești competent, pleci. Deci eu am știut niște lucruri și atunci, fiind conștientă de niște lucruri, am zis da. O vorbit cu logică, cu, cum să zic eu, cu corect așa, Bogdan. Deci nu a fost să bată câmpii, și a fost corect. Și am zis da, așa este. Și fără așa ceva nu reușim. Deci nu, George, nu se reușește. Deci așa este situația. Și bineînțeles, deci fără carte îmi pare rău. Deci uite-te și tu, deci aici. Deci tu, luni la rând. Este mult de studiat. Este mult de studiat. Pentru că ce se întâmplă? Foarte mult. Dacă rămâi doar cu, din nou, ai primit acces la strategia mea automatizată, care, Cosmin, după cum ai spus, te-a ajutat să o pui pe conturi funded. Adică, oamenii, chiar dacă ai zero experiență în ceea ce înseamnă
roboți de trading, nu vă faceți griji, vă putem ajuta cu absolut totul de Eu la am zero. avut Nu s-a născut noroc. nimeni învățat sau lucruri de genul ăsta, dar oferim ajutorul ăsta, nu este nimic contra cost. Nu, Ne luăm nu. absolut totul Absolut nimic. în Nimeni nu marja mi-a noastră. cerut mie bani să vină să... Uite, facem așa. Dacă eu la ora 22 noaptea, deci au fost 23 ora României, 22, el era încă acolo și eu i-am spus, nu știu, bine, el intră la mine pe laptop, el îmi face lucrurile, că nu... Ce Deci înseamnă nu asta? Că vorba de a seta robotul de trading în termenii care trebuie pe contul funded. Cum am spus, nu s-a născut ei mi nimeni l-au învățat, făcut. nu s-a Da, pe născut mine m-au nimeni ajutat învățat, ei. Da. dar ajutăm. Și de asta Carmen a reușit să facă bani în timp ce învață, pentru că asta este Exact, ceea ce promovăm aici, exact. încât să nu grăbești acest proces de învățare, că vreau să fac neapărat bani de mâine și intri cu Mm-mm. n-ai răbdare să înveți. Așa poți să folosești strategia automatizată Genau. pe contul Exact. funded. Bineînțeles, ăla să nu fie scopul final. Scopul final să nu Mm-mm. fie să folosești doar aia. Scopul Nu, final trebuie nu, să fie să întotdeauna să înveți înveți. Pentru cartea, că aia cartea. înseamnă cu adevărat independență și Exact. te simți Exact. altfel când știi ce faci, știi? Adică știi de ce se întâmplă aia, de ce se întâmplă aia. Iar Carmen e dovada clară că nu contează Nu vă ce mint, oameni faci, buni, unde mâna pe ești, inimă. dacă ai ghidarea necesară și determinarea de a pune în practică lucrurile pe care le înveți, nu ai cum să nu reușești, efectiv. Dacă Exact, ai, exact. dacă ai determinarea asta. Încă ceva, noi trebuie să respectăm regulile în academie și cum să zic eu, deci regulile nu numai în academie și regulile în trading. Deci dacă nu suntem disciplinați, vai ce bine vorbiți, dacă nu suntem ordonați, nu trebuie să fim lacom. Deci eu m-am bucurat. Money managementul. Deci trebuie neapărat ăla. Vai, riscul. Sunt chiar trei lucruri care money management, deci administrația banilor, riscul, deci dacă ți-ai pierdut contul, cum zici tu, deci dacă am pierdut bănuții, eu nu mai pot să, chiar dacă eu știu să le fac asta. Exact. Wow, asta e Deci dacă punctul pe mi-am I. pierdut Noi ca bănuții, și eu nu mai... traderi, dacă nu avem bani în cont sau nu avem un cont funded, poți să Ce știi cât de faci? mult vrei tu. Da, da. Ce faci? Pun iar bani de la tine, cumperi Riscul, alt. Oh. disciplina, disciplina. Regulile și lăcomia. Deci nu vreau să aud și eu, nu, eu și așa nu am fost pe lăcomie și pe, deci jos. Sunt 5 lucruri care alea neapărat trebuie respectate. Egal dacă ești în trading buster sau dacă te duci să faci. Bine, eu în cazul meu nu. Eu nu să mă mai despart în veci. Uh, Niciodată. Da, astea sunt reguli esențiale în domeniul ăsta și asta am apreciat foarte mult la tine, Carmen, pentru că chiar dacă pe contul de la Funding Dynasty ai făcut, nu știu, câteva sute de dolari, am apreciat foarte mult faptul pentru că oameni buni, oricine poate să seteze riscul mai mare, automat, dacă riscul e mai mare, faci mai mulți bani, știi? Dar trebuie să ne gândim puțin și la partea negativă, dacă intri într-un strike negativ, dacă se Am întâmplă intrat, lucruri de am genul ăsta. văzut, s-a dus George în septembrie, sorry, deci toată lumea a intrat. Tu ai și spus, o să vină vremea când o să mai tranzacționăm în septembrie, nu mă joc, e al treilea an consecutiv, deci eu te urmăresc, deci eu videourile și tot absolut. Și am văzut, atât m-am bucurat că nu s-au atins din profit a fost, atât m-am bucurat că nu s-a atins de bănuții ăia din contul meu de trading. Chiar am zis, asta e Asta înseamnă să fii Mhm. trader, da? Să fii un foarte bun money manager, să fii disciplinat, să tratezi lucrurile astea ca pe un business normal. Pentru că lăcomia, într-adevăr, poate să-ți aducă mai mulți bani, că mărești riscul, faci mai mulți bani. Dar la ce bun? Pentru că, exact cum ai spus și tu, Carmen, da? Dacă noi nu mai avem bani în contul de trading, fie Ce că e un fac cont după live, aia? fie Dacă că e un eu cont știu aici, funded. da, cât eu am învățat aici și am scris aici și tu îți dai seama pe TradingView nopți la rând m-am uitat după tranzacții, trimiteam lui Barna, îmi spunea Barna, nu, gândește-te încă o dată. uh, Aici nu, vai de mine, de ce am pus așa? Și doar știam că mi-a sărit aici era corect, cum am scris eu pe grafic și fals, ce am scris eu în foaia de Excel, cu formulele acolo.
zic, Barna, iartă-mă, am greșit din nou. Din nou, fai de mine. Noi punem foarte mare accent și Carmen poate să confirme chestia asta pe Da. rezolvatul temelor. Adică să nu credeți că temele la noi înseamnă să faci un quiz și zice gata, ești ok, treci la următorul. Nu. La noi temele sunt foarte serioase, trebuie să pui foarte multă muncă. Mentorul îți verifică efectiv fiecare tranzacție pe care o iei. După cum a spus și Carmen, da? Tema 1, Asta, 4 luni. Tema 1, 4 luni. Zero, fără să am nimic în viața mea. Eu n-am avut treabă cu așa ceva. A fost practic, Carmen, prima dată, asta a fost prima ta interacțiune cu ceea ce înseamnă domeniul financiar și mai mult day trading-ul, pentru că day trading-ul este diferit de investițiile pe termen lung, unde pui niște bani acolo într-un cont, într-o companie sau un indice și îi lasă să crească pe termen lung. Aici este puțin mai mult de muncă, deoarece facem trading activ. Da? Și Da. e puțin mai greu, pentru că trebuie să știi ceea ce faci, pentru că da, riscurile sunt mai mari, bineînțeles și profiturile sunt mult mai mari comparativ dacă ai investit pe termen lung, dar trebuie să știi clar ceea ce faci, pentru că dacă nu știi ce faci, riști să Exact. pierzi bani. Tratăm fiecare membru al programului la fel. Egal, da. Deci Facem sunt tot ce se sigură. poate din partea noastră. Da, Dar, bineînțeles că rata de succes nu depinde în exact, totalitate mă. doar de noi. Noi îți Păi putem da, da toate tool-urile, toate da, informațiile și tot ajutorul pe care îl putem oferi. Dar, da. din câte vezi și tu, și le spun tuturor, de-aia e și meeting-ul ăsta de 1 la 1, că și tu trebuie să vii la rândul tău cu partea ta Păi în sigur care că da, mă. pui în aplicare, să Sigur că da. muncești. Vezi, că e destul de mult de muncă. Păi sigur. În primele 6 luni, în primul an, trebuie să pui în practică tot ceea ce faci aici, să înțelegi Exact. riscurile aferente, să nu fii lacom. Sunt foarte multe lucruri care depind și de tine, lucruri pe care noi nu le putem controla în niciun Sigur. fel. Și acum, bineînțeles că mai sunt și oameni nemulțumiți. Nu pot să-i mulțumesc pe absolut toți. Mi-ar Dai face mare 4,8, plăcere. 4,8 din 5. Din 5, 4,8. Da, Deci toată lumea cu... arată foarte bine, dar Știi ce oamenii m-am se leagă gândit? mult. Păi uite, știi cum e chestia aia cu profesoara, știi? Da. Întreabă în clasă copiii, știi? Cât face 1? 1 plus 1 face 2, 2 plus 2, 4, 3 plus 3, 6, știi? Până la 9 plus 9, 18. Și când zice, toată lumea, nu zice nimeni nimic. Și când zice 10 plus 10, 24, toată lumea începe să râdă, știi? Ai greșit. Ce? Da. N-a apreciat nimeni că a dat 9 Până răspunsuri atunci. corecte, dar în Da. momentul când a făcut o greșeală, toată lumea a râs și a bătut joc. Așa e și în viață, așa e și aici la noi. Exact. Nimeni Așa nu e. apreciază că din 200 și ceva de review-uri, 4,8 sunt uh, Bune. de Și 5 numai... stele, de la Da. oameni extrem de mulțumiți și Da. câteva dintre ele, nici măcar poate 5% din review-urile respective nu sunt negative. Dar, cum am spus, fiecare are dreptul să aleagă. Noi ne dorim foarte mult să lucrăm cu oameni care vin cu inima deschisă și Da. care înțeleg. De asta și interviurile astea pe care eu le fac, dacă oameni vă îndemn să le urmăriți și pe cele în română și pe cele în limba engleză, pentru că avem foarte multe în Am limba învățat de la engleză. voi foarte multă engleză. Mulțumim. Eu încerc să scot foarte mult în evidență faptul că în momentul când ai intrat, trebuie să înveți, trebuie să te dedici. De asta e un program de mentorat. Pentru că dacă intri doar ca să ai acces la strategia mea, Hmm. nu merită. Adică să plătești toți banii aia doar ca să mă copiezi pe mine, George, mai bine nu la faci pasul lucru, la ăsta. lucru nu iau nimic, nici nu pot să-l scot. Deci eu nici măcar că doar aia trebuie făcută într-un ăsta, dar roboții mă au făcut singuri, Doamne, ei au făcut singuri. Am învățat, el m-a învățat, zice, uite, faci așa, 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 așa. Și am făcut o dată, de 2 ori, de 3 ori și acum mă uit să vedem cum sunt și sunt super mulțumită. Deci super, super mulțumită. Nu vine să cred, e ca o, cum să zic, așa face capul câteodată. Dar asta este. Și nu m-am așteptat ca în țara mea, chiar în țara mea, după atâția ani plecate de acolo, după atâția Uh, ani Eu mi-aș dori acasă, la foarte mult ca copil. mulți români să se întoarcă, pentru că și eu, la rândul meu, am avut visul ăsta, am fost plecat în Am văzut, Italia, vai tu ce scrii, vai am ce fost plecat în Anglia, am muncit vreo 2 ani și jumătate acolo într-o pentru fabrică. măicuța ta, mica ta e acolo, dar a mea nu mai este de la 11 ani. Îmi pare rău
să aud lucrul N-am mai ăsta, avut. N-am mai avut. dar chiar îmi doresc foarte mult ca mulți Când am oameni auzit că tu te-ai să dus după reușească. mămica ta să o ajuți pe mama ta, vai, zic, cum n-aș fi ajutat-o și eu pe mama mea? Dar a fost taică meu acolo și el a plâns de multe ori. Și Știi că am, de foarte multe ori pentru a reuși în viață ai nevoie de nu o am avut, motivație, iar nu am avut, motivația nu poate să nu fie am avut. doar bani, știi? Dacă doar motivația ta e doar bani, e, Nu, e George. foarte greu să reușești în absolut orice domeniu, pentru că pe parcurs întâlnești lucruri care nu sunt atât de roz, știi? Nu sunt atât de Sigur că ușor de da. trecut peste. Mă, E la noi multă se zice muncă să fii și om de omenie, măi, omule, mă. Să fii om de omenie, mă, contează mai mult, mă, decât ce-i suplimentar e datorită că m-a ajutat, am fost ajutată de Barna și m-a ajutat și capul de am putut să le dibui aici. Dar în primul rând trebuie să fim oameni de omenie și exact, după asta aia, te-a ajutat foarte mult, Carmen, pentru că, după cum spune, Carmen avea absolut zero experiență, după cum a spus și absolut. ea aici, Nimic de dar a eu face, măi, cred omule, cu foarte mult asta. că nu există limită de vârstă, nu Nu. există, Toți bătrâni, a 50 de ani azi nu mâine. există limită de inteligență, oameni buni, nu Exact. există așa ceva. Nu, deci, oamenii Nu. când aud de trading se gândesc, băi, dar trebuie să fii foarte deștept. Nu este, oameni buni. Da, sigur. Păi, Lucrurile astea țin de logică nu pe am care avut curajul să fiecare spun. dintre noi Nimeni o nu știe. avem. Încă nu știe lumea, nu știe. E foarte greu să reușești singur în acest domeniu. Să nu se Altceva e când sperie ai oameni. oameni lângă tine care fac doar lucrul ăsta. E altceva. Vai, un sprijin enorm. Păi eu nu mă apucam de treburi din astea, George, singură de mintea mea. Mă. Cum să... Deci nici nu m-a trecut prin cap vreodată. Eu somn care te duci la lucru și care... Stai mă, un pic. Om care te duci la lucru și care își câștigă pita 8 ore pe zi, 9, dacă se poate să faci și ore suplimentare și cam atât și ceva de genul, dar Un nu se lucru, un fac. lucru, un lucru normal, un lucru normal, pentru că așa am fost învățați toți și eu vin la fel din clasa muncitoare. A fost foarte greu păi, se poate și altfel. Și văd asta nu neapărat la oameni care sunt puțin mai înaintați în vârstă, dar la oameni tineri de 20 ceva de ani și încă au frica asta. Dar ce se întâmplă? Dar nu e sfârșitul lumii, adică Doamne, mamă, să nu vă fie frică că eu am 50 încerci, și nu adică mi-a fost frică. încearcă. Da. Încearcă, nu se poate întâmpla nimic, adică ce se întâmple? Și dacă Încearcă, s-ar dacă nu duce acolo la, încerci, atunci la e alte, problemă. dacă s-ar duce să fumeze sau să se drogheze sau să bea alcool, nu tot acolo îi. Exact, exact. Nu tot acolo îi. Nu. Da, nu vă fie frică, oameni buni, să investiți, nu Nu. vă fie frică nu neapărat să veniți la noi la trading, dar pur și simplu, în general, nu vă fie frică să încercați lucruri noi care poate, dacă munciți îndeajuns de mult pe partea respectivă, vă poate efectiv schimba viața. Aia e ceea ce merită cu adevărat. Gândiți-vă Exact. că mulți oameni toată ziua, petreceri, vacanțe, Da. credite peste credite și lucruri de genul pentru lucruri care nu le aduc niciun beneficiu pe termen lung și e doar o bucurie de moment. Gândiți-vă doar la faptul că oamenii se duc și își cumpără mașini de 10-20 de mii de euro în rate. Deci, efectiv, da? Nu vă fie frică să investiți în voi. Da? Despre asta e. Așa am făcut, cum ai spus. Am investit în mine de data asta. Niciodată n-am investit. Și mașina, Fordul meu ca, e mașina de, cred că 16 ani, are 9 fost. Nu, moment. Mașina din 2013, nu cât e. Fordul meu ca mă duce, e în ordine, nu trebuie Exact. Trebuie mașini să de ne gândim la lucruri cumpărat care... cu bani în Spania, ui așa, i-am dat bani. Zic, nu mă bagi, că nu. Bine, aici am ceva, asta este, n-am putut, George, nu pot tot. Dar eu pot să plătesc înapoi. Eu pot Știi să cum? plătesc înapoi. Să nu fie aruncați degeaba. Adică, cum am spus, Exact, mă. oamenilor li se pare că e ok să cumpere o mașină, Da, să dai o grămadă de bani pe mașină, că e cash, că e în rate, dar nu li se pare ok să investească în ei, să încerce să investească în ceva care le pot aduce beneficii da, pe termen lung. sigur, Frica asta sigur. e ceea ce omoară Da, da. Să foarte mulți. ascultați. Eu, cum îi zice, sfatul meu, recomandarea mea, să ascultați de ei, pentru că numai parte de bucurii veți avea. Știu,
nu știu cum mă vedeți dumneavoastră pe mine, nu știu ce gândiți despre mine, dar ei sunt transparenți, sunt super corecți, sunt de acasă de la mine, dar nu asta că sunt de acasă, dar foarte bine pregătiți în domeniul ăsta. Să nu vă fie frică. Așa cum a spus George, asta e o meserie, e o profesie, e școală. Și cel mai important, oameni buni, când primiți, că veți primi de la Trading Busters, veți primi, nu trebuie să aveți banii voștri, că ei au absolut tot ce le trebuie. Să aveți de grijă de bănuția ca de ochii din cap, ca de ochișorii din cap, că dacă nu, degeaba știm carte dacă nu avem cu ce să facem nimic. Exact. Și oameni buni, școala este, încă ceva, este personalizată. De ce vă spun asta? Ce mi se potrivește mie, nu îi se poate potrivi lui George. Deci noi suntem două persoane diferite, doi oameni care, deci sunt chiar total diferită. Deci Ceea ce e absolut normal și nu asta trebuie să determine e dacă o absolut tot persoană personalizat, sau nu. fiecare școala pe care eu o primesc, chiar dacă eu vreau să o dau mai departe, nu o să-i fie bună la celălalt. Sunt sigură. Sau altul. Nu o să-mi fie bun mie ce. Uite, mie nu este bun. Poate. Eu nu cunosc atâta. Ce are George? Poate pentru mine este prea mult. Mintea mea nu poate să încapă în mintea mea. De asta, fiecare persoană care intră în program, totul se face personalizat pentru el. De asta Exact. Da. este Asta e foarte bine. Eu important văd să lucrul ăsta. lucrezi cu un E mentor, pentru că extraordinar. fiecare suntem diferiți. Da? Nu înseamnă că e unul mai deștept Da. sau altul mai puțin, nu are nicio legătură. Pur și simplu sunt lucruri care poate cineva le înțelege, altcineva nu le înțelege și invers. Persoana respectivă înțelege asta, dar nu înțelege aia și tot așa. Plus timpul pe care poți să-l petreci. Foarte, foarte multe detalii de genul ăsta, care ele trebuie să fie neapărat personalizate Absolut. pentru a putea Reuși. reuși. Absolut. Nu se poate transmite. Adică eu așa nu cred. Sunt 100% convinsă că ce primesc eu este doar al meu. Nu am cum. Nu pot. Nu pot eu ca să, cum să zic eu, să dau mai departe. Numai dacă mă angajez la Trading Busters. Orice este, absolut, Orice, absolut, dar absolut orice absolut este orice este posibil, știi? posibil. Pentru oameni în vârstă, Niciodată, pentru domni și doamne din România, Germania sau Spania, vorbești cele 3 limbi fără nicio problemă, perfect. atunci tu mă angajezi și eu vreau pe piața sud-americană să intru. Deci ăia în Columbia, în Argentina, Chile, George, toată Sud-America de sus până jos, Mexic, vai. Deci, Noi avem de paroliști. avem clienți din America Centrală, avem clienți din Mexic, avem clienți din America, avem clienți din Statele Unite, avem clienți din Canada, da? Da, Noi așa am început, Trading Busters dacă a aveți început. nevoie și nimeni nu poate hablar spaniol, pentru mine e fără niciun fel de problemă, nu m-am spui și las absolut tot și în momentul ăla ajut țara și țara o ajut. Dacă ne ajutăm pe noi, ajutăm România să văd țara frumoasă. Asta Mulțumesc! Mulțumesc mie, de feedback, Carmen, și îți mulțumesc pentru că ai fost eu vă prezentă în mulțumesc. acest interviu și ai dat mai departe oamenilor din experiența ta pe care ai Da, avut-o cu Trading Busters. Dacă vrei să mai spui două cuvinte în încheiere pentru oamenii care ne-au urmărit până la momentul de față, poate dacă le-ai recomandat sau nu da. să intre în programul nostru de mentorat, cu mențiunea dacă nu este ușor. Trebuie să pui muncă. Exact. Dragi oameni, dragii mei, vă recomand din sufletul meu, no? Vă recomand Trading Busters, e o academie, deci e o întreagă, așa cum au spus ei, e un întreg sistem care e foarte bine structurat și pus la punct. Nu vă faceți griji, să nu vă fie frică, trebuie să muncim, ei muncesc, trebuie să muncim și noi. Înscrieți-vă, hai să facem comunitatea mare, ridicăm țara. Ridicăm țara, chiar dacă eu sunt bătrână pe aici, uite, am îmbătrânit aceea între oameni, între străini aici, dar mă întorc acasă, dar văd România ridicată.
ridicăm țara și finanțele României aici ar trebui să fie, aici, acolo unde-i George și oamenii, no, acolo se administrează bine finanțele. Niște videouri superbe pe care le-ai făcut, George, cu drag mă uit câteodată la ele, că bine, eu am acces, fiind în mentorat și așa, am acces nelimitat la videouri și la sfaturi și la, sunt nu numai videourile, ci sunt și cum să zic eu, reportaje făcute în scris, ce înseamnă, deci pe toate la rând le iau, le citesc, mai și scriu când trebuie să scriu și uite așa. Da, vă recomand din inimă și să nu vă fie frică, nu, de nimic pe lumea asta, mai ales la tineri, vă rog tineri, eu sunt bătrână, dar vă rog tineri să vă alăturați, să faceți, că o faceți pentru voi, învățați ceva super frumos, eu am învățat lucruri super frumoase în lumea asta și să ne punem, să arătăm că noi suntem într-adevăr cei mai buni, cei mai sufletiși, cei mai limpezi, cei mai transparenți, cei mai buni oameni din lume, cei mai cinstiți, cei. Așa suntem noi, așa suntem noi. Da, Îți mulțumim de feedback, da. Carmen, apreciem foarte, foarte mult toate vorbele frumoase pe care ni le-ai Foarte spus. frumoase, așa sunteți extraordinar de transparenți, așa cum sunt și eu. Inimă deschisă am fost tot timpul și voi rămâne pentru totdeauna. Dumnezeu mi este martor de pe ceruri, El știe. Eu așa am învățat acolo la mine acasă. Deci dacă eu, care sunt de la sat, din România, nu, din munți, practic sunt munți, sunt pădurile Hunedorii, sunt munții acolo. No. Și am reușit 50 de ani, aproape 50 de ani am venit în Academie Mult și nu înainte. mi-a fost frică, nu mi-a fost frică deloc și am muncit și eu o să muncesc în continuare. Îmi vine acum tema numărul 2, să vedem ce îmi spune Barna și cum îmi spune, să vedem ce îmi spune Bogdan și cum îmi spune. Niște copii extraordinari, extraordinari. Cosmin, care zi și noapte, practic, e acolo pentru... Niciodată n-am fost refuzată. Dragi tineri din România, vă rog, fără nicio frică, domnilor, dacă vi frică sau ceva, să vă puneți în contact cu mine. Și eu vă spun exact cum și ce, să nu vă fie frică absolut deloc. Deci, Mulțumim foarte, foarte respectul meu mult, Carmen. pentru Academie. Îi mulțumesc bunului Dumnezeu că v-am întâlnit. Chiar din Mulțumim. țara mea, chiar din țara mea, da, unde se face performanță. Deci performanță în așa ceva nu am întâlnit în absolut, eu nu știu de așa ceva, eu nici n-am căutat, dar după aia am mai căutat, George, și zic, ia stai să vedem, n-am văzut pe absolut niciunde. Nimeni, apoi eu la ea n-am acces, spui tu de niște americani, nu știu, eu la ăia, am citit o țără despre ei, dar eu n-am acces la ăia, nici nu mă, n-am ce să le fac la ăia. Sunt oameni bătrâni. N-ai ce, ăia nu au spus în viața lor, numai au ieșit acolo și au fost foarte diplomați când au ieșit să vorbească la lume. Nu așa cum vorbesc eu din suflet îți spun, așa și așa și așa. Ca și tine, nu? Ăia s-au limitat la, cum să zic eu, la averile lor sau ce-or fi făcut, nu știu. Nu mă interesează. Dragi tine, din nou, să nu vă fie frică. Dacă eu cu 50 de ani am făcut asta, vreau numai ani înapoi, 20 să am din nou. Deci vreau ani înapoi, dar asta nu se mai întâmplă. Dar de acum încolo, eu știu, asta e meseria mea, care chiar a doua meserie, poate chiar a treia meseria mea, care eu am învățat-o în lumea asta. În rest, de mătura știu să mătur, de curățenie, mâncare știu să fac, de cele nu-ți da ceva care e chiar important. Școala din Spania, școala în Institutul Tehnic din Saragossa, în Spania, în nordul Spaniei, școala de economie din Germania, 4 ani, îți dai seama, cu examen dat înainte, Felicitări. școala Trading Master din România, și liceul care l-am făcut în România, dar așa ceva. Dar cred că unde eu chiar am învățat e Academia la voi, unde chiar aceea fac ei și zic ei și, da, sunt lucruri care nu. Nu, eu nu învăț legea germană, George, eu asta nu învăț. Am cartea aici, eu le-am spus domnilor, am nota 3.
nota 3,5 în germană e slab. 4. Unui nota 10. La matematică am 1, dar la aia am 3. Zic, domnule, eu asta nu se învăță. Le-am spus, George, nu pot. Nu am treabă cu treburile astea. Bun. Mulțumim foarte mult din nou, Carmen. Apreciez foarte mult timpul tău și Doamne ajută, sănătate multă la mama ta, sănătate la soția ta. Spune-le și lor, și așa eu le scriu. Lui Bogdan, imediat îl sună, la răspunde. Dacă nu, sună el. O să le transmit oricum feedback-ul tău pentru ei, o să se bucure foarte, multă sănătate foarte, și foarte Doamne mult. ajută-mă în România și acasă, mă, oameni. Luptăm, o să ridicăm România și așa se ridică România. M-ați făcut voi, așa să facem, copii, așa să facem. Da. Multă sănătate. Traderi, sper că v-a plăcut videoul și că ați văzut cât de profitabil este să tranzacționați cu statistici și probabilități. Mi-a luat ani de zile să dezvolt acest concept unic de trading și acum mii de traderi îl folosesc în peste 40 de țări. Îi ajută să devină și să rămână profitabil scăpând de stres și de toate emoțiile toxice care vin cu analiza tehnică. Dacă vrei să înveți cum să faci trading cu statistici și probabilități, te aștept în comunitatea mea gratuită de Telegram dedicată traderilor din România. Acolo vei primi acces exclusiv la webinarii de trading, sfaturi dovedite și sesiuni de Q&A prin care ținem legătura în fiecare zi. Pe lângă asta, am creat și un program de mentorat în care lucrăm 1 la 1 cu traderii din lumea întreagă. Îi învățăm cum să câștige între 2000 și 20.000 de dolari în fiecare lună, tranzacționând doar 5 minute pe zi cu strategia lor și capitalul nostru. Am inclus în programul ăsta tot ce am învățat în trading în ultimii 11 ani. Și deja am ajutat peste 400 de oameni să aibă rezultate cu ajutorul lui. Dacă vrei să afli mai multe despre el, ai link în descriere. Nu uita să dai like, share și subscribe și ne vedem în următorul video.